Salutare tuturor, numele meu este Bogdan și bine am regăsit la un nou episod. Astăzi o să jucăm Minecraft. Ce bine Minecraft. Pocket Edition este episodul al doilea. Și vreau să-mi schimb skin-ul. Acum la posta. Deci din dreapta de tot acesta. Mustață, da? Vreau să-mi schimb, prea-mi place. Să-mi pun pe... Da. Nu, o să încerc pe ăsta. Să-i dăm o încercare. Și prima dată aș vrea să vă arăt o mapă super. FNAF Song. E o melodie. Așa. Ce neapă asta, nene? Nu știu, cred că am distrus un pic, nu știu sigur, adică nu știu dacă am stricat-o din greșeală. M-am mai uitat un pic aici, am distrus ceva din greșeală, dar... Haideți să mergem în locul ăla unde punem, cred că pe partea asta. Ce-a fost? Sunt un pic villager. Hai că pun pauză și revin când merg la locul ăla care punești. Bă, melodia. Ratatatam. Hai să vedem. Da, cred că am distrus ceva pe aici. Adică, na, nu prea mai mere. Astea sunt. Da, deci, practic e melodia din Five Nights at Freddy's. Nu știu, o să îl rog pe băiat că el mi-a făcut, el a făcut asta, toată chestia asta. Și să-l rog să mi facă din nou, adică să-mi o repare. Și data viitoare, adică episodul următor o să vedeți toată melodia și să fac un video numai cu ea. Acum hai să trecem la episod. O mică problemuță. Am cam pierdut harta, nu e asta, dacă vă întrebați asta pe creativ. Am cam pierdut harta, așa că va trebui să facem una din nou. Yep, play! Ok, acum vedem și skin-ul nou. Da, îmi pare rău că trebuie să fac de la capăt, dar am cam pierdut mapa. Nu mergea, trebuie să șterg toate hărțile și ca să poată să meargă acea hartă. Bă, așa că... Da. Trebuie să începem. Și văd că e cam șmecher skin-ul ăsta, adică nu știu ce zice. Foarte fain. Și o să începem ca de obicei tăind niște lemne. Niște lemne. Am tăiat. Și mergem la următorul să-l tăiem. Glumeam.
My friend. Credeam că mi-a făcut un lungă. Bine. Eu trandafiri. Neinteresant. Găsi găină. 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 My friend. What? Ce e asta? What? N-am făcut nimic înainte, adică ați văzut și voi că am creat lumea pe lol. Asta am pus eu. Am creat lumea pe filmare. Adică, nu știu ce e acolo. Poate ceva normal din Pokédex și nu le-au seama din telefon, dar normal, da. Calculator nu se întâmplă asta, că eu mă pricep la ăla de pe calculatorul ăsta, mai puțin, nu prea știu. Eu cred că e cam la fel, dar trebuie să țin altceva în mână, că după aia distrug. Hai să merem, îmi fac casă, uite acolo. În locul ăla, vedeți? În muntele ăla îmi fac casă. What? Deci nu cred că sunt atât de norocos. Sunt chiar atât de norocos să găsesc. Nu cred. Chiar atât de norocos sunt și eu ca să găsesc ăsta. Cât de norocos pot să fiu, vreau să fac și o poză. Perfect. Da. Fratele meu. Îți nu de ajutor. Doar cu petroli. Ajutor! Am tăiat ce trebuie. La buja, cu urcă pe asta. Perfect. Bun, în momentul ăsta nu mai trebuie nicio ciupercă. Vreau numai să-mi fac o barcă să scap de aici. Putem să începem. Bun. Asta și după. Dar nu acum, frate. Am sărit aici, vreau să răsar și să pun sub mine, să nu ajung în apă. Urăsc chestia asta. Da, să ruc, da? Crafting table. Bun. Am salvat. Barcă. Vreau Pochete de ce se craftează și cu o lopată de lemn. De ce? Urăsc chestia asta.
Mai trebuie să fac încă 5 miliarde de chestii. Bă! What? Nu vreau să urc în barcă, vreau să-mi iau crafting table-ul mai întâi. Ok. Se controlează foarte, foarte ciudat barca asta. Merge foarte ciudat. Foarte, foarte ciudat. Să parchez aici. Să distrug barca. Nu, live boat. Nu! Distruge-te! Cu barca, nu am plecat. M-am dus. Pumpkin. Și o să fac o bugăură pământ, adică în care să fie ca să-mi iau momentan. O să sparg pumpkin-ul și de repede după